Bun, de salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Și nu ne-am mai văzut de extrem de mult timp, am fost extrem de inactiv și vreau să-mi cer scuze despre chestia asta. Am avut multe de învățat la școală, am trecut în a 7-a, chestii de genul și scuze penibile. N-am nicio scuză de fapt, pur și simplu n-am mai postat. Și ce mai contează? Ce zice? Wow! O să dați update. Haideți să facem update-ul, nu? Și suntem aici pe Google Play. Dăm aici și instalăm. Bun, până când se instalează, haideți să vedem ce s-a adăugat nou. Come Sabotages hides tasks arrow. Interesant. Comes red light no longer immediately responds to the correct position. Ok, și vedem că s-au făcut multe bug fixuri. Bine, e un update simpluț, nu multe chestii noi. Și haideți să intrăm în joc. Bun, avem aici, am intrat într-un match. Vedem ce picăm crewmates, mai fain decât impostorul. Ar fi fost fain să fie adevărat. Și haideți să ne facem task-urile. Nu? Avem aici de apăsat de foarte multe ori. Și deja mi se pare line puțin sas. Și deja au murit 3 playeri. Nu-i bine. Nu. Dacă îi double kill, pot să îi dau clear lui Lime și lui Roșu și încă cineva, dar nu mai știu, cred că Alb a fost cu Roșu acolo. Ok. Ok, good. Nu vreau să fiu prea toxic și să votez ca botul, dar alte alegere nu prea avem ce să facem. Și așa, dacă ar mai face ei un double kill și încă un kill, cam ăla ar fi meciul. Așa că ori asta, ori pierdem. Și nu a fost impostor, din păcate. Ce să vezi? Bine. Măcar mergem, facem asta. Ce se întâmplă aici? Că trebuia să fac mult mai rapid asta. O să îmi fac wiring task-ul. Și a murit Roșu.
Eu zic că îs alb și negru. Ok, am greșit puțin acolo, de fapt era negru cu galben. Ar trebui să fie galben și după ar trebui să fie și negru. Lime e safe. N-are cine altcineva să mai fie. Ai de capul meu. Cine era? Nu te cred că Lime nu a fost safe, pentru că nu avea niciun sens. Ok, haide că intrăm rapid în al meci. Și uite de aici, evident în al meci. Și să sperăm că picăm impostori. Hai, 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 hai. Impostori. Bine, haide să vedem. Facem task-ul cu cheile, evident. Ca un crewmate bun ce suntem. O să facem așa. Green Dark. Oh, nu, l-a văzut. L-a văzut. L-a văzut pe partenerul meu când a dat kill. L-a văzut pe partenerul meu când a dat kill. Și a dat... O ieși din meci. Bine, acum... Let's just skip, pentru că nu are sens să mai stăm. Și aici votul meu putea să mă ajute foarte mult. Mai bine îl dădeam afară pe roșu, pentru că m-a ajutat și pe mine puțin mai mult. Trebuie să-i prind câte unul singur. Asta e problema acum, pentru că acum joc singur și nu prea am șanse. Nu faceți. Bun. Mă duc acum prima oară pe... Mai e unul la O2. Și unul la lab. Să-i dau aici lui ăsta. Și o să dau vent. Nici nu știu unde. O să dau aici. Și nimeni nu o să mă suspecteze. Nu, parcă era pe cameră și nu mai e. Nu trebuia să fie la O2, nu mai e. Cineva e aici. Ia să vedem. Ok, haideți să vedem. Aici o să votez după ce o să zică ei, pentru că eu n-am șanse să mai omor încă 5, nu, încă 4 de unul singur fără ajutor.
Haideți să vedem. Și ce să vezi, m-au aruncat pe mine. Pentru că... fără sens. Așa că noi am pierdut și o să încheiem episodul aici. Dacă vă place contentul meu de pe acest canal, nu uitați să dați un mare like și un subscribe pe canalul meu de YouTube. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!